Salutare toată lumea! Bine v-am găsit la o altă serie de Minecraft. Care acum când deschizi chesturi îți dă crash. Adică nu-ți arată mai nimic. Așa, această mapă a fost... construcțiile de pe ea au fost create de mine, în afară de sat. Asta e închisoarea. O să vă arăt restul mai târziu. Așa, aici e cantina. Și acolo este carcera pentru copii răi care n-au fost cuminți când au fost la masă. Aici este ieșirea prin ventilație. Acolo sus. Aici e camera unde se țin paturile și unde mai doarme un prizonier. Acolo este altă cameră pentru prizonieri și acolo la fel. Să vedem unde duce ieșirea prin ventilație. Bun. Aici ieșim din închisoare, evadăm, începe alarma, ne găsim o nouă viață, o luăm pe aici și putem ajunge la autostrada părăsită, care acum vă voi arăta. Este făcută tot de mine. Așa. Aici este. Nu prea grozavă, dar am făcut-o cât se poate de dărâmată, ca să arate cât mai bine. Cum a ajuns așa, vă întrebați? Ei bine, furtunile cele mari, cum ar fi tornadele, a adus dunele de nisip până aici, care au făcut și au distrus autostrada. Pentru că acele tornade au fost foarte, foarte puternice. Asta e povestea. Asta e povestea autostrăzii părăsite. Bun. Hai să ne întoarcem înapoi la baza noastră. Baza principală, de fapt. Acolo, în partea aia e carcera. Când în închisoare nu mai au loc prea mulți răufăcători. Aici sunt unii oameni sau playeri care mai dorm în baia asta de căldură din nisip. Și mapa asta cred că a fost, cea mai tare găsită de mine vreodată. Și pe asta m-am hotărât să fac într-o zi o serie. Probabil asta va fi singurul episod, pentru că vă voi arăta tot ce am făcut pe mapa asta. Am muncit mult să fac lucrurile de pe ea, dar arată bine. Și toate locurile pe care le-am găsit aici, unde am construit chestii. În pădurea asta n-am construit nimic. Mi-am continuat șirul de Minecraft. Am luat un pui la bord.
Pe aici văd că am puțin lag. Iar acum intrăm în mină. Bun. Acolo este o fortăreață ciupercuță. Așa. Încă nu am făcut vreo scară să poți urca sus. Bun. Și acolo unde se vede savana aceea, nu e de fapt o savană, este super templul pierdut din deșert, la care acum am lag, pentru că n-am mai fost de mult aici. Are foarte multe încăperi. Acolo este harta cea mare, care arată toate locurile unde poți merge. Acolo este, în locul ăla, uitați, peste tot. Să mergem acolo, la corabie. De fapt, v-am apucat să vă prezint templul, așa că o să vi-l prezint întâi pe acesta. Bun. Aici este o intrare secretă, dar nu este o intrare în templu. Este o intrare într-o încăpere de-a templului. Ha? Ce-a fost asta? Nu. Frate, da mult lag am aici. Gata. În sfârșit am putut să urc. Iar aici intrăm în prima încăpere a templului. Așa, aceasta ne duce în mini-satul de care este pe templu. Bun, are vreo 3 case, plus turnul de veche, care e acolo. Aici playerii se pot odihni. Mapa asta eu am creat-o, crezând că o să mă joc cu alți playeri. Survival Games. E potrivită pentru asta. Of, da mult lag mai am pe aici. Cu touch-ul ăsta care nu merge aproape deloc. Dar hei, eu m-am obișnuit cu el. De ce oare am atâta lag aici? Sunt mult mai multe încăperi decât credeți. Sunt vreo... Nu le-am pierdut șirul, dar știu că sunt multe. Și uitați, ăsta este mini-satul care este pe templu. Acolo este un sat mai mare. După cum puteți vedea, aici am un fel de piramide și turnul vrăjitorului care este inundat în nisip. Care acolo e un portal care ne duce în dimensiunea iadului sau infernului.
Turnul greșit, scuzați-mă. Stați să-mi iau o sabie, că cu ea nu pot să spar nimic. Orice sabie. În fine, e și asta bună. Firar să fie de taci. Bun, aici e intrarea. În turnul vrăjitorilor. Firar să fie de taci. Și firar să fie de lag. Cum pot să am atâta lag? Iar aici este una din cele 3 camere ale turnului vrăjitorilor. Un fel de enchantment room. Sau nu, este camera cu cartea sacră a vrăjilor. Acest turn nu mai funcționează, dar eu l-am modificat să funcționeze. Sus este încăperea unde este vrăjitorul schelet. Pentru că atunci când tornada a venit și a inundat acest turn în nisip, l-a făcut și pe vrăjitor mort. Acolo este corabia piraților, unde, bineînțeles, avem bărci de salvare și cufere ascunse cu comori în subsol. Păi, cam atât a fost cu acest episod. Ne vedem data viitoare cu un nou episod de Minecraft. La revedere!